neapărat să folosim arhitectura veche în mod constructiv. Proiectul nostru Oraș, Evoluție și Actualitate, de fapt asta își dorește. Să prezinte un moment din viața orașului sau din istoria orașului, să îi prezinte contextul prin vocea celor care au participat la crearea lui. Colegii noștri mai în vârstă, mai experimentați, care au avut ocazia și datoria să își pună cunoștințele și forța la întrebuințare, dar și să avem o arhivă. Să avem o arhivă care să poată fi folosită de generațiile care vor urma și să înțeleagă nu numai ce am făcut și de ce am făcut lucrurile așa cum le-au moștenit ei. În calitate de manager de proiect, am considerat că după un majorat într-o carieră alături de arhitecți, este foarte important să se realizeze un film documentar în care munca unor membri a ordinului să fie cât mai bine pusă în valoare. Vorbim de categorii de vârstă și vorbim de vârstă în proiectele de arhitectură de la 40-50 de ani până la membrii foarte tineri care proiectează azi arhitectură contemporană. Orașul Oradea, ca și oraș atestat, are peste 900 de ani, dar nouă ne-au rămas destul de puține lucruri din perioada înainte de ocupația turcească și, practic, cea mai importantă și poate singură este cetatea Oradea, care a avut mai multe etape de dezvoltare. Prima încă înainte de 1241, când au năvălit tătarii și au cam stricat tot. Culmea că acum 3 luni am mai găsit la săpăturile arheologice care s-au făcut în fața cetății, am găsit 2 biserici, una din ele fiind chiar din această perioadă, din perioada arpadiană, deci înainte de 1241. Cetatea Oradea, care este un monument foarte important, în timpul comuniștilor nu era un obiectiv cu care trebuia să ne lăudăm. Deci era ceva care era dintr-un alt regim, aparținea de altă țară și nu avea nimic comun cu ceea ce se dorea în regimul respectiv și se dorea ascunderea acestei clădiri. Ascunderea clădirii s-a putut face într-un fel din mai multe motive. Partea sud-estică, practic, era ascunsă deja de la începutul secolului 20 de către industriile care s-au făcut clădiri mari, cea mai mare fiind fabrica de blănuri. În fața fiind partea de vest a cetății, practic erau construcții, erau câteva clădiri, erau cu P+1 și parter, era chiar autogara orașului, de aici porneau toate autobuzele. Casa de Cultură a Sindicatelor din Parcul 1 Decembrie, fostul Parc 23 August, a fost ales intenționat ca un cap de perspectivă care să închidă toată viziunea dinspre axul străzii Vasile Alexandri către cetate. Pentru că cetatea nu era deloc privită pozitiv și cu ochi buni, mai ales că era în cap de perspectivă chiar turnul Bisericii Romano-Catolice, care astăzi oficiază liturghiile în limba slovacă, unde avem acolo și consulatul Slovaciei.
La Casa de Cultură a Sindicatelor, arhitectul Regman, practic, în această lucrare demonstrează câte lucruri se pot face cu un beton armat, în primul rând. Și asta a fost un fel de revoluție deja în arhitectura orașului, pentru că era prima clădire din beton armat în care se vedeau elemente în consolă mai mult decât obișnuit, elemente îndrăznețe. Deci o arhitectură în sfârșit îndrăzneață, care nu mai era arhitectura dinainte mai monotonă, să zic. Decorul arhitectural net superior, adică mi-a plăcut enorm de mult. Nu. Clujul nu-l pot compara cu Oradea, din punctul ăsta de vedere, știi? E o arhitectură care e unitară, spune totul despre perioada 1890-1920, știi? Pentru 40 de ani acolo s-a rezolvat totul, știi? Asta ce spune? A fost o perioadă de un avânt economic extraordinar în care oamenii au fost fericiți și au construit după cum au dorit, cum au avut posibilitățile, necesitățile și gândirea respectivă. E suficient să te uiți la dimensiunea spațiilor interioare, la înălțime, nici nu mai spun de decor și asta. Decorul exprimă pasiunea pentru frumos și pentru plăcerea de a trăi în spațiul respectiv. Au construit la un nivel la care noi nu mai știm să construim. Mă gândesc adeseori cum puteau construi cu tehnologia de atunci, cum s-au făcut palatele orădene, cu blocuri de cărămidă plină, cu zidării groase de 80 de centimetri, cu ornamentele pe care astăzi le admirăm și ne bucurăm să le putem întreține, nu să le construim. S-a trecut la o arhitectură simplistă, minimalistă, cu tehnologia de vârf pe care o avem în istoria evoluției ei și nu știu dacă e comparabil, dar trăim cu totul alte vremuri. Să nu uităm că suntem în mileniul 3, nu ne putem întoarce în trecut și în istorie. Menirea noastră este să respectăm ceea ce s-a făcut, să putem să întreținem și să prețuim și să mergem mai departe și să trăim în mileniul în care suntem. Palatul Moscovici-Mișca este un simbol al poveștilor palatelor orădene din Oradea. Este un palat în care decorațiunile se întrec unele pe altele acolo, de la imagini cu orașul Oradea, care sunt foarte discrete și cu activitățile care se desfășurau în Oradea, ajungând la pomul vieții cu acele decorațiuni superbe și mă bucur foarte mult și sunt foarte mândră. Toate aceste elemente se realizează în atelier. Sunt tipare din diferite materiale prin care se pot lua aceste mulaje. Fiecare element este dat jos de pe clădire, este făcut un mulaj, apoi se toarnă aceste elemente. După ce sunt turnate, se montează în zona de unde au provenit. Sunt multe etape pe care se testează, de la studiu cromatic a unor fațade, alegerea astfel a culorii care apoi
este sau nu bine interpretată de cei care admiră aceste palate. Dacă Palatul Moscovici-Miksa este cel mai instagramabil palat al orașului, acest lucru se datorează în primul rând a decorațiunilor fațadei, dar și a culorii aleasă la momentul construcției și iată acum redată după un amplu proiect de reabilitare. Vorbim de o arhitectură Art Nouveau care a șocat întreaga Europa și astfel comanditarii și proprietarii acestor palate au vrut cu tot din adinsul să arate potențialul financiar al fiecăruia, alegând cele mai spectaculoase fațade inspirate din alte proiecte și palate construite deja în marile capitale europene. Palatul Adorian este văzut de sus, parcă este mai frumos decât văzut de jos, dar din cauza acelor hornuri, care și acelea au fost o provocare, erau deteriorate, dar arhitectul și-a dorit foarte mult să fie pus în valoare. Și atunci, cărămidă cu cărămidă, a fost curățat, a fost rezidit și iată că au reînviat odată cu clădirea. Este un lucru formidabil. Faptul că trăiești și zilnic călătorești, mergi, folosești spațiul arhitectural creat acum 100 de ani, în felul în care a fost creat, asta te influențează ca și persoană. Tu însuți respiri alt aer, tu vezi complet diferit față de alții din altă parte. Environmentul te clădește, te formează. Tu ești parte din acest environment datorită faptului că există. A fost creat cândva. Au fost niște necesități. De pildă, în unul dintre primele proiecte care am participat în Oradea, m-a pus să lucrez cu Ilya Dan. Băiat foarte fain, arhitect, care îl cunosc din facultate și el avea o lucrare, Astoria, renovarea spațiului, parterului de la Astoria, care a fost expoziție de artă și direcția comercială voia să facă o cafenea. Și să mergem și să extindem, să mergem cu cafeneaua și la supantă, sus și asta. Decorațiile ușii, noi am păstrat totul. Numai simplu am amenajat interiorul cât să funcționeze ca și cafenea. În experiența mea, în această zonă de proiectare în domeniul reabilitării monumentelor, am avut șansa și oportunitatea să lucrez încă de la început pe două șantiere foarte, foarte importante, atât pentru cariera mea, cât și pentru comunitatea locală. Este vorba despre reabilitarea fațadelor, dar și reamenajările interioare de la Hotelul Astoria, respectiv reabilitarea fațadelor la Hotelul Transilvania. Am avut șansa să am în ambele cazuri un beneficiar care a înțeles rolul meu în elaborarea și implementarea acestor proiecte și mai mult decât atât am constatat și cu foarte mare plăcere afirm acest lucru, că acest beneficiar a înțeles nu doar rolul pe care îl am eu în elaborarea proiectelor, în îndeplinirea șantierelor, ci a înțeles care este rolul acestor două clădiri în viața comunității. Reabilitarea unor clădiri în întregime, cred că singura este această clădire în care suntem, Casa Dorvoș. Reabilitarea unei clădiri de patrimoniu continuă cu un management și după ce lucrările s-au finalizat la fațadă.
Vorbim de interioare care urmează să fie puse în valoare cu ajutorul istoricilor, a creatorilor de conținut sau prin organizările de evenimente. Nu în ultimul rând, tratăm întotdeauna ca vizitatorul să se transpună în epocă, să simtă cum societatea de la începutul secolului își avea activitatea în interioare precum sufrageria, salonul domnilor sau salonul doamnelor. Nici alte spații nu sunt lăsate la voia întâmplării. Atragem pe toți cei care vin și ne vizitează un obiectiv turistic, astfel încât să plece de la Oradea cu gândul trebuie să ne întoarcem. Astăzi, Sinagoga Sion funcționează ca un spațiu cultural. Este un proiect reușit, este un proiect care aduce vizibilitate comunității, orașului. Dacă privim la această clădire, este bine și este important să cunoaștem puțin contextul și istoricul ei. De altfel, este o sarcină a arhitectului șef de proiect, obligatorie în elaborarea unui proiect și în ducerea lui la bun sfârșit. Și din acest punct de vedere, sigur că da, Sinagoga Sion este unul dintre cele mai emblematice monumente de pe teritoriul Oradiei, este una dintre cele mai vizibile clădiri, este una dintre cele mai reprezentative din punct de vedere arhitectural, istoric și așa mai departe. Ea spune foarte mult despre proprietarul ei inițial, nu? Comunitatea evreilor, despre forța acestei comunități în perioada în care ea a fost construită, însă și poziția ei în oraș este o dovadă a forței și a importanței pe care proprietarul de odinioară o avea la nivelul orașului. Mi-e dor de așa ceva. Putem vorbi de două etape în ce privește urbanismul, anume perioada cea mai înfloritoare și cea mai valoroasă care a rămas în mare parte a orașului este perioada anilor 60, care mulți dintre colegii noștri mai tineri o să se mire, este de fapt inspirată din urbanismul sovietic. Cel care a dat prospecte largi între blocurile de locuințe, foarte mari distanțe, deci nu mai vorbeam atunci de însorire, care era oricum asigurată, vorbim de spații plantate, spații verzi și spații plantate cu arbori, foarte largi, atât trotuarele cât și zonele de circulație. În spatele primăriei există un bloc care are forma, să spunem, siglei Mercedes. Amplasamentul a fost prevăzut și forma blocului în sine proiectate de aceeași arhitectă, Terdic Magdalena, dar care, fiind detronată din postul de șef de atelier, s-a numit un alt șef de proiect. Între timp, a fost vizita în China a cuplului prezidențial, așa, și politica partidului privind investițiile s-a schimbat. Ideea președinției era să se facă un sediu al partidului și al guvernului, cum nu s-a mai văzut în lumea la București. Ceea ce însemna că comasa absolut toți banii, deci toți banii de investiții. Însă rămâneau investițiile prevăzute pentru blocuri de locuințe, nu? Pentru popor, da, clasă muncitoare și restul. Deci, care nu puteau fi și nici nu voiau să fie înlăturate. Bun. Deci, în locul unde este acum acest bloc, inițial prevăzut a fost un hotel de aceeași formă, care avea și o terasă cu restaurant
care trecea peste șoseaua asta care mărginește Crișul și chiar venea puțin în consolă peste Criș ca să aibă o vedere foarte interesantă. Lucru care nu mai există actualmente decât de pe pod, așa. Dar era o idee foarte interesantă la vremea respectivă. Și fiind înlocuit, a fost numit domnul Sobo Arnold, care era fostul șef al atelierului de proiectare din Băile Felix, care acum, pentru că nu mai existau nici investiții pentru Băile Felix, se mutase și se regrupase cu Institutul de Proiectări, ca un atelier de proiectare de arhitectură separat și distinct. Mai putem să amintim blocul de pe malul Crișului a arhitectului Vaghe Ladislau, care la vremea respectivă era un bloc admirat și care era foarte frumos, cu intrare de pe strada Independenței și care realmente are niște apartamente bune și care ar fi declanșat o amenajare și sistematizare a malului stâng a Crișului între podul intelectualilor sau de la Nuiele, cum îl numește lumea, până la podul din centru, respectiv statuia lui Eminescu. Deci urma o degajare a parterelor de la toate clădirile, urmând să existe o anfiladă de arcade pe care poți să te plimbi și în anotimpul ploios sau când ninge. Bloc Bromberg Oradea. Asta este o poză generală și aici sunt planșele prezentate, chiar și eu la intrarea în curtea blocului. Din păcate, a apărut a doua perioadă, chiar începând din 72-73, ca la sfârșitul anilor 70, respectiv începutul anilor 80, s-a recurs la o îndesire a zonelor deja construite în anii 60. Activitatea noastră a fost îmbunătățită de faptul că eram împreună. Eram un colectiv de 16, 18, 15 arhitecți care era împărțit în două grupuri, în oraș, aici și la grupul de la Băie, știi? Care lucra pentru Băie. Noi comunicam în continuu, vedeam fiecare ce face, ne mai comentam mai asta, față de ce se întâmplă astăzi, că nici nu știi de unde vine un proiect. Un băiat e acolo, altul dincoace, este o comunicare zero, dar acolo ne cunoșteam, ne ajutam reciproc. O idee de-a mea sau de-a lui participa în proiectul meu, știi? Și este enorm de important să eviți niște greșeli, greșelile totdeauna apar. Totdeauna va trebui, la orice proiect, să renunți la ceva. Nu există ca totul să fie ideal. Balanța e totul e să stabilești o balanță între ce păstrezi și ce elimini. Eram arhitecți mai tineri sau mai bătrâni, așa, tehnicieni, proiectanți, arhitecți, așa, și desenatori. Desenatori proiectați, desenatori copiști. Această ierarhie, în cadrul unui compartiment, noi îi spunem ateliere, era respectată, dacă mă înțelegeți. Șeful era de obicei, în cazul nostru, un arhitect sau arhitectă, iar la restul specialităților tehnice, ingineri. Este o diferență totuși destul de mare în modul în care se lucra atunci. Existau două instituții care se ocupau de proiecte industriale în Bihor. Practic era Institutul de Proiect Bihor, unde am lucrat și eu, și mai era un institut de proiectare și construcții industriale, care se ocupa de proiecte numai industriale.
Altcineva nu se ocupa de aceste lucruri. Ambele instituții aveau un birou practic care controla aceste lucrări, controla lucrările proprii și avea un for, acest birou de control, care controla foarte amănunțit și destul de bine lucrările care ieșeau din instituțiile respective de proiectare. Și asta însemna foarte mult, pentru că se puteau opri lucrările proaste sau lucrările care nu erau în regulă și ieșeau totuși lucrări destul de bine puse la punct, ceea ce însemna mult. Bine că trebuia să te încadrezi atunci ca arhitect și ca proiectant sau ca șef de proiect o grămadă de cerințe și date și mai ales de preț și de cantități de materiale folosite și alte minuni. Dar era un control, eu zic, într-un fel binevenit, care astăzi nu există. Deci astăzi scapă de sub control arhitectura propriu-zisă de multe ori și scapă de sub control pentru că este cerința beneficiarilor, ceea ce nu este în regulă totdeauna. Deci ar trebui să existe un control astăzi, un control mult mai bine pus la punct, ca să existe o arhitectură pusă la punct, atât în zona industrială, cât și în social-cultural. Noi, înainte de 1990, funcționam în felul următor. Se primeau comenzi de la Consiliul Județean pentru diferite lucrări, care studii, vorbesc de partea de arhitectură, nu de sistematizare. Aia era altă mâncare de pește. Dar pentru arhitectură, practic, se dădeau niște bani ca să avem din ce trăi. Se făceau niște studii de locuințe, niște astfel de lucrări, care au continuat și după 1990, pentru că nu, cum să zic, n-au existat beneficiari imediat care să aibă bani să-și facă case individuale sau așa mai departe. Tot până prin 1992, tot de la Consiliul Județean se primeau banii pentru astea, ca să avem salarii. Perioada de început este ca o perioadă de început. Din școală nu știi multe, dar cod la cod, mai ales nu cu domni arhitecți care erau ocupați și aveau șefire de proiect și nu puteau să ne îndrume, ci cu tehnicienii. Cel mai mare noroc l-am avut cu tehnicienii, cu niște oameni deosebiți. L-aș aminti aici pe domnul Iosif Hobotski, a mai fost domnul Nodi și domnul Pantea, Emeric, domnul Fazecoș. Au fost câțiva extraordinari meseriași de la care am învățat foarte multe detalii și apoi, sigur, pe șantier, pentru că noi am fost puțin trimiși și pe șantier să vedem ce se întâmplă, să cunoaștem detalii. Apoi am ajuns și să primim lucrări ca șef de proiecte, să avem responsabilitatea asta. E adevărat că perioada nu ne-a favorizat. Perioada a fost cea a proiectelor tip și în proporție de, fără să greșesc, de 80% din locuințe, poate chiar spre 90%, a fost acele proiecte tip la care noi făceam doar adaptări. Proiecte se considerau proiect modificator acolo unde preluai un proiect tip și îl ajustai la forma terenului sau la intersecțiile de străzi, care nu întotdeauna erau în unghi drept. Și atunci acolo aveam de lucru, iar de proiecte unicat nu prea putem vorbi în perioada respectivă, pentru că am lucrat la un proiect unicat cu domnul arhitect Soboarnu, unde dânsul a fost șef de proiect. Este vorba de acel proiect, de acel bloc de locuințe parter cu 11 etaje,
pe malul Crișului, intersecția Tudor Vladimirescu cu Principatelor Unite. În timpul formării ni s-a stimulat un apetit pentru libertate și pentru expresie și pentru performanță, care era bazat într-adevăr pe explozie de design, pe design extrovertit, pe volumetrie. În momentul în care ne-am terminat cursurile, ne-am diplomat și am venit să lucrăm efectiv, a fost dezamăgire foarte mare. Libertatea pur și simplu nu exista, pentru că constrângerile erau de așa natură încât nu aveai ce face cu ea, nu se putea manifesta. Poate în programele care nu erau cele strict sociale, cele axate mai mult pe producție, în agroproducție sau în industrie, aveau oarecare libertate în volumetria tectonicii, dar în rest se lucra numai pe proiecte tip și pe bugete și pe devize constrângătoare. Practic, munca arhitectului a fost redus la nimicuri. Deci s-au folosit tehnologii prefabricate, proiecte tip, amplasamentul, partea de sistematizare a fost făcută înainte de colegii de la sistematizare. Practic, s-a putut umbla puțin la fațade și la balcoane. Cam asta, volumetria era dată. Deci erau niște limite foarte, foarte strânse în care eventual omul își putea etala, știu eu, capacitățile. Trebuie să menționez niște arhitecți care nu trebuie uitați din cadrul Institutului ăsta de proiectări, care erau unii mai în vârstă decât mine. Unul dintre ei este domnul Vladimir Ionescu. Vladi, cum îi spuneam noi, a proiectat, în primul rând, un hotel care îl știe toată lumea, deci fostul hotel Dacia, actual Continental, așa, care, dintr-un punct de vedere, funcționa mai bine decât acum și era mai grozav. Nu vreau să vă povestesc niște amănunte așa, dar care ar merita știute. De exemplu, puteai să intri sau să ieși din bazin direct în barul aparținător, care era mobilat jumătate cu mobilă ca să poți să stai cu chilotul de baie ud și jumătate pentru populația îmbrăcată uscat. El a mai proiectat, de exemplu, sala de sport, care până astăzi funcționează foarte bine, cu tribune amovibile, lucru care era o noutate pe vremea aceea la noi, și cu o structură a tavanului, care inginerii s-au chinuit mult să proiecteze această structură tridimensională, pentru o suprafață foarte mare, îmi cerea o sală de sport și care totodată avea destinația și pentru alte festivități, concerte, expoziții, târguri, care mult timp și chiar și astăzi se practică în sala respectivă. Fostul magazin Universal, numit astăzi Crișul, dacă știți, care a fost proiectat de domnul arhitect Ardelean și cu fațada realizată de un artist plastic, doamna Cruh, așa, care a proiectat ce vedeți acolo, care au niște roți, noi le numeam lămâi. Erau roțile solare, de aici era ideea. Piața Magnolia a fost o realizare foarte frumoasă. În primul rând, așa cum îi spunea numele, dorea să fie plantată cu magnolii. Magnoliile astea de culoare roz-movă, eu așa deschis, au dat titlul și ansamblu pietrei cu care era realizată această piață. Arhitectul Werner, care a desenat piața într-un fel, împreună cu proiectantul cinematografului, da, a prevăzut această piatră de culoare roșie care să se potrivească foarte bine cu culoarea magnoliei.
și toată piața era, împreună cu fântânile respective, destinate locului de odihnă, recreație și joacă pentru copiii din cartier, având în față cinematograful, care la un moment dat chiar trebuia să primească destinația de primire și ședințe a președintelui țării. La Cinematograful Patria avem o foarte bună realizare a unui artist plastic orădean. Acel pom încrengănat de pe fațadă, care a fost ulterior refăcut și chiar foarte bine refăcut. Oarecum străpungerea de la podul Decebal până la cimitirul Olosig, împreună cu tot cartierul, este o realizare nouă. Deci, după anii 70, așa. Și sigur că a provocat o problemă. Era tramvaiul, iar toată porțiunea asta de la intrarea în țară până la strada Republicii, care făcea parte din DN1, ajungea să intersecteze linia de tramvai, lucru care nu prea era acceptat pe plan internațional din punctul de vedere a unui drum nu atât național, cât un drum județean. La noi se numea DN1, dar era un drum internațional, așa. Și atunci s-a creat acea intersecție mai mult sau mai puțin ciudată, elipsoidală, care până la urmă, vedeți, funcționează cum funcționează. Domnul inginer Precup, care era șeful compartimentului de drumuri din Institutul de Proiectare, a proiectat această intersecție care, în jur, a declanșat automat construirea unor blocuri de locuințe mai speciale, rămânând un colț neconstruit, care la vremea respectivă s-a făcut chiar un concurs, care acolo urma să fie o clădire cu un balcon prezidențial, de unde tovarășul Ceaușescu să țină cuvântări. Ca tare, piața aia se transforma peste noapte într-un loc de adunare. Norma era 3 oameni la metru pătrat, ca suprafață. Deci, să zicem, se aduna un număr de 3.000, 6.000, 10.000, așa, împărțeai la 3 și așa stabilai suprafața necesară pentru respectiv. Dar, până la urmă, au intervenit evenimentele de la sfârșitul lui 89 și s-a abandonat proiectarea acelui colț care nimeni nu avea curajul să spună așa trebuie făcut. Nici noi nu știam ce să facem pe colțul respectiv și rămânea să căutăm ceva. S-a întâmplat ce s-a întâmplat și ca tare colțul acela a rămas gol și s-a proiectat un bazin cu o grădiniță care, cum să spun, descompune această intersecție care ar fi trebuit să aibă un colț oarecum similar cu restul. Lucru, nu atâta, lucru care îl găsiți și pe strada principală pietonală, la intersecția cu strada Episcop Ciorogaru, fostă porțile de fier, unde sunt 3 colțuri tăiate la 45 și un colț bizar cu 2 blocuri noi, care nu mai seamănă cu nimic, dar asta era la vremea respectivă tendința. Trecerea de la sistemul centralizat în care am lucrat înainte de 89 în sistemul liber de după 90, cu siguranță a fost un șoc pentru fiecare dintre noi, pentru că în momentul în care am lucrat într-o instituție unde nu purtam povara a nimic, acolo doar noi lucram, totul era sub îngrijirea altor persoane, în momentul în care ți-ai înființat un birou de arhitectură sau un SRL de proiectare, cu siguranță e o schimbare radicală.
Poate că la început, până în anii 2000, lucrurile au stat așa cum au stat cam ca peste tot. Adică un oraș cenușiu, știm cu toții cum arăta. Din anul 2000, lucrurile au fost într-o continuă creștere, care s-a realizat poate până în, chiar pot să spun așa, până în prezent. Parcă au fost câteva stagnări, dar nu remarcabile și nu importante, care au coincis evident cu perioadele de criză prin care am trecut cu toții, dar în general trendul a fost crescător. S-a trecut așa pas cu pas în realizarea unor clădiri care lipseau orașului la momentul respectiv. Poate să zic cel mai important a fost centrul comercial Lotus, un spațiu care lipsea în totalitate orașului și care chiar și astăzi a rămas un punct de atracție pentru locuitorii orașului. Atunci mi s-a părut că a fost un moment de clic așa profesional în istoria construcțiilor noi, să zic, ale orașului. Personal am luat parte cu o echipă de colegi. Vorbind aici de colegii de structură, am făcut parte din echipa de proiectare a acelei clădiri sau acelui ansamblu de clădiri. Atunci încă exista un institut de proiectare județean, să zicem așa, care a fost coordonatorul acelei lucrări, structural vorbind. Următoarea clădire interesantă, clădire înaltă, realizată în Oradea, a fost hotelul Ramada. Partea de finisaje, să zicem, s-a distins și s-a văzut clar o diferență de finisaje între nou hotel Ramada și, să zicem, vechile hoteluri care nu intraseră în reabilitare și reamenajare. Și atunci partea de tehnologii noi a apărut foarte mult sau s-a dezvoltat și a luat amploare, mai ales pe zona de arhitectură și de finisaje. Pe zona de realizare a structurilor, nu putem să spunem, repet, principiile sunt aceleași de sute de ani. Am avut șansa să colaborăm cu un beneficiar care și-a dorit să implementeze un proiect frumos, reușit pentru oraș și care a fost dus la bun sfârșit prin multă muncă. Am încercat să integrăm, să ținem cont și de lumină în arhitectură și de modul de percepere a zgomotului care se desfășoară pe străzile adiacente imobilului și să ne jucăm practic și cu plin-golul ferestrelor, inclusiv cu cărămida plină care este practic socul clădirii și în spatele meu. Din punctul meu de vedere, arhitectura de bună calitate în Oradea începe să prindă rădăcini, să spargem barierele vizuale, estetice ale orașului, să lăsăm o amprentă asupra lui și de clădiri contemporane, moderne, cu o valoare arhitecturală care va putea, să zicem, închega orașul în valoarea patrimonială, arhitecturală, ambientală. Oradea, după mine, este unul dintre cel mai fericite orașe. Suntem datori ca moștenirea pe care o avem și o prețuim și o respectăm, să o lăsăm mai departe, desigur, în contextul vremii pe care o trăim, al prezentului. Intervențiile trebuie să existe, măcar pentru a pune în valoare existentul, dar să fie făcute cu echilibru, în așa fel încât să valoreze trecutul. Sunt clădiri superbe. Orașul ăsta e deosebit, are o moștenire deosebită și ar trebui să se citească asta și din ceea ce producem noi ca și arhitecți.